Dragii mei colegi, cu deosebit respect și apreciere, îmi exprim intenția pentru alegerea mea în calitate de membru al Consiliului Uniunii Avocaților. Experiența mea și participarea activă în activitatea Bresley mă face să afirm că eu vreau și pot contribui în continuare la dezvoltarea și întărirea unei culturi instituționale bazate pe etică, responsabilitate și educație juridică. În calitate de membru al Consiliului Uniunii Avocaților, eu voi contribui eficient la stabilirea unor hotărâri deschise și benefice privind realizarea atribuțiilor și competențelor Consiliului prevăzute la articolul 39 din legea cu privire la avocatură. Mă voi implica activ și constructiv în transpunerea în viață a hotărârilor Consiliului Uniunii Avocaților și ale congreselor avocaților. Voi pleda în continuare pentru respectarea eticii profesionale de către noi, avocații, pentru susținere și promovarea standardelor etice ridicate, pentru consolidarea încrederii în profesia de avocat, a rolului important al avocatului în viața socială a statului, a societății civile și a sistemului judecătoresc, pentru sporirea imaginii avocaturii, pentru susținerea educației și instruirii inițială și continuă, pentru apărarea onoarei și demnității profesionale, obiective care sunt esențiale pentru menținerea integrității și respectului față de profesia de avocat. Voi fi mereu în contact cu voi, dragi colegi. Vă voi auzi și voi pune umărul de fiecare dată la soluționarea problemelor cu care ne confruntăm noi avocații în activitatea noastră de zi cu zi. Voi susține și promova tot ce aduce plusvaloare avocaturii. Bunii mei colegi, vă solicit susținerea dumneavoastră și vă mulțumesc!